Iubiți frați și surori, dragi prieteni, Iisus este Domn. El domnește peste viețile noastre. Și ne bucurăm de lucrul acesta. Va veni o zi când în tot universul, și toți de sus și de jos, și din dreapta și din stânga, se vor pleca genunchii și vor mărturisi cu gura lor că Iisus e Fiul de Dumnezeu. Am venit și noi în seara aceasta în casa unde se cheamă numele Lui, pentru să-i spune că îl iubim și îl așteptăm. Nu poți în lumea aceasta cu nimeni să vorbești tot adevărul, căci unii te judecă, alții te blămează, alții nu te cred, alții se întorc, se duc mai departe, dar este unul care te ascultă. Este Iisus. El niciodată nu o să te desprețuiască, nu o să te blameze, nu o să te lase căzut, ci o să-ți vină în ajutorul tău. De aceea am vrut în seara aceasta să vorbesc câteva lucruri cu dumneavoastră despre lucrarea Mântuitorului. Știți dumneavoastră că în Biblie este la Evanghelia lui Ioan, la capitolul 16, începând cu versetul 5, scrie lucrarea Mântuitorului. Eu nu o să citesc lucrul de aici ca să facem economie de vreme, căci când eram în Statele Unite, americanii au spus așa: predicatorul să citească mai puțin, dar să vorbească ce dă Duhul Sfânt. Că mai citim și noi acasă, dar dacă nu suntem călăuziți, rămânem pe loc. De aceea eu sunt convins că dumneavoastră cunoașteți lucrul ăsta. Și lucrarea Mântuitorului. Și când Domnul Iisus le-a spus la ucenici că trebuie să plece, și ce a fost întristat Mântuitorul? Că nimeni nu l-a întrebat unde te duci. Dacă copilul tău ți-a spune că pleacă, l-a întrebat unde se duce, dar nu l-a întrebat nimeni. Și atunci Mântuitorul a spus: vouă vă este de folos să mă duc. De ce i-a fost Mântuitorul de folos să se ducă? Și folosul acela a fost pentru noi, nu atât pentru El. Fiindcă Iisus, când era în trupul acesta, putea lucra numai în locurile acelea. Sau putea porunci să se facă o lucrare. Dar când El a plecat și a venit în dreptatea Tatălui Său, care a trămas din ceruri, El e prezent peste tot, și sus și jos, și în adânc, și în mare, și în apă. Și toată creatura îl proslăvește pe Tatăl prin Iisus Hristos, Domnul Slavei. Vă dați seama ce mare valoare are Iisus Hristos. Și Iisus Hristos a pus problema, înainte de a pleca vorbind cu ucenicii, căci noi trebuie să ne clădim o casă. Unii au înțeles că e vorba de casa aceasta de jos. Casa aceasta de jos, dumneavoastră știți că o clădesc și păgâni, o clădesc și ateiști și cei care spun că nu-i Dumnezeu. Aici e vorba de o altă clădire. Că spune că aceia care o clădesc cu înțelepciune, o clădește unde? Pe pământ? Nu. O clădește în Anglia, în România, în Rusia? Nu. O clădește pe o stâncă. Dar cine-i stânca aceea noastră? E Domnul Slavei. Deci trebuie să-ți clădești clădirea ta pe Domnul Slavei. Pe El, dacă ți-o clădești, ai să locuiești acolo unde este El. Dar dacă n-ai să o clădești pe stâncă, tot ai să clădești și ai să muncești și ai să alergi și ai să faci fapte, dar ele o să fie așa ca și cum ai face clădirea pe năsip. Năsipul este lumea care se împrește și nu are stabilitate, nu are credibilitate și nu te poate duce la mântuire, iubiților. Mântuitorul, făcând lucrarea aceasta, s-a dus să pregătească la ucenici un loc. Ucenicii lui Iisus suntem acei de atunci și noi de acum. Dar este condiția să fii ucenicul lui Iisus, trebuie să ne iubim unii pe alții, cum ne-a iubit El, și să ne ajutorăm, să respectăm poruncile Tatălui și învățătura Lui. Și lumea care spune că nu-i Dumnezeu, a să cunoască că noi suntem ucenici lui Hristos. Ca să spună așa ceva, lumea nu poate face ce fac oamenii aceștia. Este o pregătire. Dar, iubiții mei, pentru a face clădirea aceasta pe stânca lui Iisus Hristos, nu poți să clădești cărămidă, cement, paie, treste. Trebuie să clădești lucruri sfinte. Trebuie să ai instrumente cu ce să lucrezi.
O clădire nu se face mai ales pentru veșnicie. Pentru pământ noi avem o clădire, clădirea aceasta e a trupul nostru, unde locuiește sufletul și Duhul. Dar când noi vine destruparea, ai lăsat trupul acesta, trebuie să intri într-o altă clădire și trebuie să fie construită pe stânga care este Iisus Hristos. Dar pentru aceasta ai nevoie de credințe. Ăsta e primul pas. Al doilea, trebuie să ai dragostea pe care o ai El, să lucrezi cu dragoste. Că nu poți să faci oricum. Al treilea, trebuie să ai încredere că dacă ai început-o, vei duce la bun sfârșit. Iar dacă nu te încrezi că poți să faci pe stâncă ceva, degeaba începi să construiești. Erau două surori în România, le-am întâlnit eu mai în vremurile îndepărtate, și una spunea: frate Vicovan, eu fac sarmale ca și sora mea, uite aici de față. Amândouă avem aceeași rețetă. Eu pun oala pe masă, plină și plină eu. Ea o pune plină și o ia goală și nu știu de ce. Eu am zis, nu mă pricep eu prea mult în culinărie, în bucătărie, să știu de ce dumitale le mănâncă și acele nu. Dar să spună sora ce pune. Deci eu pun tot ceea ce pune și sora aceasta, dar la urmă zice, o presor cu un pic de dragoste și cu o rugăciune. Spun, Doamne, fă să rămâi oala goală, eu numai să o spăl. A doua soră zice, dar eu spun altfel, Doamne, să mănânci cât vreau, dar să mai rămâie. Și rămâne totul. Vedeți? Depinde, și amândouă se roagă, dar depinde cum te rogi. Pune un pic de dragoste. Și ai să vezi ce clădire frumoasă ai să faci. De nu rămâi cu materialele, dar trebuie să ai răbdare, să poți să potrivești toate lucrurile acestea. Că dacă ai dragoste, în răbdare le potrivești. Că dacă îți place o porumbiță sau un porumbel, cine ar face, îl iubești și îl ieri să-l aștepți. Dacă a întârziat mult, stai acolo. Așa spunea un tânăr în Rusia. M-am înțeles cu porumbița să mă întâlnesc la orele 6 seara. Eu o aștept până la ora 7, sunt principială. Dacă nu vine la 8, la 9 nu mai aștept. La 10 să văd ce face, că la 11 plec acasă. Vedeți ce răbdare a avut dragostea. Vă dați seama? Nu s-a descurajat deodată să plece. Așa e și în lucrarea lui Dumnezeu. Ai răbdare, nu te descuraja. Că tu ai intrat într-o lucrare nouă. Ai intrat pe un teritoriu nou. Tu nu clădești în lume. Eu, înainte de a veni la pocăință, iubiților, îmi dădeam seama că și pocăința e ceva greu. Nu e ușoară pocăința. Cine spune că e ușoară, el n-a gustat-o. Pocăința e foarte grea. Și o mare răspundere pe seama ta. Că spune Mântuitorul, mai bine ar fi pentru unii dacă n-ar fi cunoscut adevărul. Ar fi pedepsiți, dar mai puțin. Dar cel ce a cunoscut și dacă el nu stă în adevăr și în lumină, are o mare răspundere. Vă dați seama cât de ușor ar fi fost pentru Iuda Iscariot dacă nu s-ar fi născut, nu s-ar fi întrupat, sau dacă n-ar fi fost un apostol al Domnului Iisus, un ucenic, eram pedepsit mai puțin. Îmi dădeam seama că acest lucru grele. Noi cu dumneavoastră toți trăim pe această planetă, trăim în mijlocul lumii. Lumea este așa cum o vedeți, cum Domnul Iisus a spus că eu dacă mă duc vine mângâitorul. Și pentru ce trebuia să fie mângâitorul, Duhul Sfânt? Să ne aducă aminte despre tot ce ne-a învățat Domnul Iisus. Nici Biblia, nici apostoli, nici ucenici, nici o ființă umană nu ne poate aduce aminte despre tot ce a învățat Domnul Iisus. O singură ființă duhovnicească este Duhul Sfânt, care ne poate aduce aminte despre tot ce a învățat. Cel ce vrea să știe mai mult, o să-i dea mai mult, cel ce vrea mai puțin, o să-i dea mai puțin. Măsurile sunt diferite și cântarul este diferit. Apoi să ne arate că lumea este păcătoasă. Și noi când am trăit în lume, Duhul Sfânt ne-a convins că suntem păcătoși. Ne-a convins pentru un frate, pentru o soră, pentru un creștin, pentru un vis de noapte, pentru o descoperire, pentru o situație oricare și ne-am convins că suntem. Dar lucrarea aceasta o face Duhul Sfânt. Când ne-a convins că suntem păcătoși, noi la început am spus că nu, dar ce, am omorât pe mama mea, parcă ar fi numai ăsta un păcat. Atunci când ne-am dat seama că într-adevăr suntem păcătoși, am început să apelăm la Creator. Vrem să ne pocăim. Și atunci Duhul Sfânt a zis în limbajul nostru pământesc, ia-mă pe mine martor, căci eu te-am convins că ești păcătos. Eu vreau să te duc în legământ.
Eu vreau să fiu acolo de față, să văd legământul tău care îl faci cu Tatăl din ceruri. Și noi atunci l-am luat pe Tată, pe Fiul și pe Duhul Sfânt. Și am ieșit din apa aceea, căci mântuirea e dincolo de Iordan. Dar noi am fost dincoace. Și ca să fii mântuit trebuie să treci Iordanul, să treci dincolo. Dar voi vă dați seama ce înseamnă să treci Iordanul. Să treci Iordanul trebuie să mergi dincolo, să fii emigrant. Că așa spune Biblia, străini, pribeagi și călători. Străinul e pribeag. Voi dacă sunteți străini, sunteți emigranți aici. Dar ca să treci Iordanul, noi n-am putut. Fiindcă noi am fost pe teritoriul diavolului. Și diavolul are atâta oaste nenumărate, că nu o poate nimeni număra. Și ei ne păzesc pas la pas și fiecare are slujbele lor. Și unul se schimbă, 2 în loc vin, 2 se duc, 7 vin. Și e o lucrare foarte grea. Și diavolul știe bine că dacă noi trecem Iordanul dincolo teritoriului lui Iisus, noi o să-l dăm de gol ce a făcut el de noi. Cum ne-a învățat să mințim, să facem toate relele. Și lui nu-i convine lucrul ăsta, să-l divulgăm. De ce mulți creștini nici nu vreau să mărturisească păcatele? Că îl de râs pe diavolul să-și lasă mai bine, l-acoperi pe el și mă acoperi și pe mine. Nu. Nici pe el, nici pe tine nu te acoperi, că într-o zi totul va fi gol și descoperit în fața lui Dumnezeu. Și ca să treci încolo, noi nu putem. Noi dacă ne-am pune martori pe Gavril sau pe Herofim sau pe Serafim sau pe îngeri, noi n-am putea să trecem Iordanul. Ne-am pus cele mai mari puteri din univers, pe Tată, pe Fiul și pe Duhul Sfânt. Și atunci, după ce am trecut dincolo, am putea noi să zicem că nu avem Duhul Sfânt, cum se zic, aud de multe ori între creștini, apoi eu n-am Duhul Sfânt. Dar cine te-a convins că ești păcătos? Cine te-a dus la apă, la legământ? Cine te-a ajutat să treci Iordanul? Cine a stat martorul tău acolo? Și el e martor jos, Duhul Sfânt, și e martor sus. Acum problema e a doua, în ce constă să te boteze cu Duhul Sfânt, a ceea ce constă să-ți dea daruri, ceea ce constă să-ți dea puterea divinității, aia este lucruri de proces care se dezvoltă, se evaluează în această persoană dacă stă în lumină și în adevăr. Dar Duhul Sfântul ai, doar nu te-a dus Satana la botez și la mântuire. Nu Satana te-a convins că ești păcătos, nici de cum. De aceea trebuie să vedem aici că dacă zicem că nu avem Duhul Sfânt, noi începem să hulim. Și hula e un păcat greu, nu faceți lucrul ăsta. Dacă l-a făcut de neștiință, Dumnezeu vă iartă. Dacă îl face conștient, nu. Că cine v-a dus la lucrurile acestea? Biblia spune frumos, asta e lucrarea Mântuitorului. Plus de asta, lucrarea ne arată că împăratul lumii știe, diavolul este deja judecat. El e judecat. Și dacă el e judecat, îi luate drepturile. Dumneavoastră știți bine că un om este judecat, el nu mai are drept să fie ales, să fie președinte și așa mai departe, să ocupe posturi mari. El nu mai poate să conducă planeta noastră. Diavolul, că el este judecat. Și toată puterea planetară a trecut în mâinile Domnului Iisus. El a rămas stăpân pe planeta noastră. Plecând, El ne-a trimis pe Duhul Sfânt ca să ocupe cu noi de lucrarea duhovnicească, să ne crească, să ne aducă aproape, cât mai mult de aproape, de stătura Domnului Iisus. Și noi avem nevoie, iubiților, să ne îmbrăcăm, să ne, avem fapte bune, că faptele bune le topesc pe cele rele. Căci aici este o taină să cunoașteți, este iertarea și este reabilitarea. Sunt două lucruri diferite. Ai făcut din cineva, ți-ai bătut joc, l-ai judecat, l-ai clevetit, l-ai batjocorit, l-ai defaimat. Deci și-ai cerut iertare și te-ai mărturisit, Dumnezeu te-a iertat, cu siguranță. Dar cine va culege rodul acela amar, care pe cel ce l-ai defaimat a plâns amarnic, că l-ai făcut de râs și l-ai batjocorit, neavând dreptul? Cine să culeagă rodul acela? Trebuie să-l culegi. Nu tu, copiii tăi, nu copiii, nepoți, 4 generații o să culeagă rodul sămănat. De aceea trebuie să faci fapte bune, să topești rodul, să nu mai rodească a ceea ce ai sămănat. Că sămânța ai sămănată, trebuie să culegi rodul. Că ai sămănat sămânță rea, Dumnezeu te iartă, dar spune culege-ți rodul. Ce sămeni trebuie să culegi. Și numai făcând fapte multe bune, noi scăpăm să nu culegem rodul. Acum, altă lucrare să înțelegi dumneavoastră, că făcând fapte rele, le topiți pe cele bune. Citiți la Ezechiel, capitolul 33. Făcând fapte rele, topești pe cele bune. Ai 2-3 fapte bune, ai ajutat o văduvă, un orfan, ai vizitat un bolnav, ai dat cuiva la Evanghelie ceva, sunt fapte bune. Acum te-ai dus, l-ai criticat pe cineva, l-ai batjocorit, l-ai judecat, ți-ai topit tot ce ai bun. Și omul îi se pare că are fapte bune și lasă că Domnul e bun. Domnul e bun.
Dar Domnul spune mai departe, luați și a ceea ce îi se pare că are, că lui se pare că are, dar nu mai are acum. De ce, iubiți-l, feriți-vă de faptele rele. Căutați să faceți fapte bune. Și să nu spuneți cum spunea un rus, dacă îmi dă Domnul 1.000.000, eu dau jumătate la săraci. Și am spus, Domnul niciodată 1.000.000 nu-ți dă și tu niciodată dacă ți-l dă jumătate nu dai. Dă din puținul tău, dacă ai un leu, dă jumătate la săraci. Și atunci Dumnezeu s-a dat 2, că vede că ești credincios în lucruri mici, ți-a dat mari. De deodată vine cu bascula să iei de acum bogățiile de la Dumnezeu și atunci el știe ce face. Dar de ce nu dă Dumnezeu bogății? Nu, și credeți că Dumnezeu e zgârcit, n-are de unde? Dar de ce nu ne dă El? Că știe că ne pierde și El nu vrea moartea noastră, că dacă ne îmbogățește, noi nu mai intrăm în Împărăția lui Dumnezeu. De ce El ne ține în balanța aceasta să avem ce ne trebuie aici și restul ne va da acolo când vom ajunge acasă, iubiților. Acum să vedeți dumneavoastră ce se întâmplă în lucrarea Mântuitorului. După ce noi am ascultat cuvântul și am trecut dincolo de Iordan, acolo suntem bebeluși, copii micuți, care abia ne ridicăm pe picioare, abia mai spunem un cuvânt, nu știm să ne rugăm, citim Biblia, nu înțelegem, vrem să facem fapte bune, nu știm care sunt ele, că noi nu trebuie să le facem, că ele sunt făcute, noi nu trebuie numai să le împlinim. Dar începem treptat să creștem și Dumnezeu ne crește prin frați, prin surori, prin slujitori, prin îngeri, prin descoperiri, prin cuvântul Lui, prin Duhul Sfânt, are metode Dumnezeu nenumărate prin care să ne crească. Și dacă stăm pe teritoriul acela, noi acolo nu putem să păcătuim. De ce? Că am trecut pe un teritoriu nou și sfânt, unde o sămânță lui Dumnezeu de-ai pusă în inima noastră. Sămânța aceea este Duhul Sfânt. El nu ne dă voie să păcătuim. Nu că nu putem, nu ne dă voie. Da, poți să furi, dar stai să te gândești. Dacă eu fur, ce se întâmplă? Păcătuiesc. Și atunci cum o să ridică ochii în sus la cer să-i mulțumesc lui Dumnezeu că am făcut o faptă rea? Nu-ți dă voie. Dar de multe ori se întâmplă cu unii creștini, nu vorbesc de dumneavoastră, dar vorbesc de creștini pe care îi cunosc, că Dumnezeu a rânduit să fiu mai mult de 100 de țări pe globul pământesc și toate continentele și am întâlnit fel de creștini și mulți creștini le place să treacă Iordanul înapoi, dar nu pe mult timp, așa un pic să-l treacă să vadă ce se mai întâmplă în țara de care el a fugit. Că el când era dincolo de Iordan, el era scris numele lui în cartea diavolului. Diavolul i-a dat darul duhovnicești. Diavolul e ființă duhovnicească, nu e ființă materială. Și el s-a dat darul de a spune minciuni, de a fura, de a curvi, de a avorta copii, de a opri nașterea, de a defaima, de a batjăcuri, de a critica, de a judeca. Toate astea darurile de Satana. Și tu, lucrând cu ele, trebuie să le lași să treci dincolo de Iordan și acolo să primești alte daruri. A iubi, a ierta, a fi blând, a ajuta, a sta în spărtură, a da zăciuiala, a participa la vestea bună a Evangheliei, a spune și la altul cât de mare Dumnezeu ce înseamnă mântuirea. Acolo ai alte daruri și alte slujbe, dar de prorocie, dar de cunoștință, de știință, de săbirea duhurilor și toate lucrurile, a vorbi în alte limbi, de vindecare și toate darurile care le dă Dumnezeu gratuit, nu dai nimic pe ele. Dar de multe ori se întâmplă cu unii creștini așa exact cum s-a întâmplat cu fiica lui Iacob, cu Dina. Era o fiică frumoasă, o fată frumoasă, simpatică, era iubită în familie. Și într-o zi ea a zis, tată, mă duc să văd ce fac fetele din lume. Și când a ieșit în lume, a trecut hotarul pus de patriarhul Iacob, care l-a dat Melchisedec, care era învățătorul lui Avram, la lui Isaac și a lui Iacob, și a trecut și când a văzut-o fiul împăratului, a împodobit-o din cap până în picioare, cu lănțușoare, cu aur, cu vereghete, cu tot, cu cercei, cu ce vrei. Și ea fiind atât de împodobit, a zis că lumea e frumoasă, nu chiar așa distraște, cum îmi spunea mie tata. Și în gândul acesta, fiul împăratul a violat-o și a venit acasă cu capul în jos, rușinată. Și nu că nu mai ea păcătuit, dar să vezi ce se întâmplă mai departe. Atrage pe 2 frați, pe Levi și pe Simeon, care se sfătuiește cu tată să spună că o dăm pe Dina numai dacă ei primesc tăierea împrejur. Și împăratul a fost de acord și toată partea bărbătească o tăiat împrejur, ei în durere așa în 3 zile au trecut prin ascuțitul sabilor tot ce a fost viu afară de ficioare. Și au jăfuit și au luat aur, cercei, bogății, tot ce a găsit la împărat acolo. Și s-a pornit Iacob cu toate oastea lui, cu tot caravanul, să plece de acolo. Și când ajunge lângă stejarul Sichem, aude o voce de nori. Iacob, oprește-te, adu-ți aminte ce ai spus tu la Betel. Du-te la Betel. Iacob zice, Doamne, dar ce să fac eu la Betel?
dar tu la Betel ai vorbit cu mine altfel. Ai spus, din tot ce-ți dau eu, tu a 10-a parte mi-ai închinat mie. Acum tu vrei să-mi dai a 10-a parte din lucrurile furate, plină de sânge, atâtea vieți omorâte? Iacob tace. Și îi spune Dumnezeu, atunci fă o groapă la rădăcina stejarului și îngroapă tot ce ai jăfuit de acolo, acolo că eu nu primesc lucrurile nedrepte. Poți să-L proslăvești pe Dumnezeu cu lucruri nedrepte? Dar nici de cum. Și a fost nevoit și apoi știți că moare Rahela, Ruvin trăiește cu Bilca, cu soția, rușine și blamă, se duce patriarhul cu frică să întâlnească cu fratele său și vedeți mai departe din Biblie toată istoria vieții acestui patriarh. Vă dați seama ce a însemnat că unul din familie, având legământ cu Dumnezeu, slujindu lui Dumnezeu, într-o zi a trecut pe teritoriul de unde a plecat, să vadă ce e acolo. Și iată că s-a contaminat și a rămas blămat și suferințe și câtă blamă a rămas. De ce? Dacă te-ai hotărât să treci teritoriul lui Iisus, nu te întoarce înapoi. Pune mâna pe coarnele plugului. Plugul are două coarne. Una e Testamentul Nou și alta cel vechi. Cum ai pus mâna pe ele, nu te uita în părți ca Pietru să te negi, ci uite țintă la Hristos și du brazda dreaptă înainte. Și nu vei da greș și nimeni nu-ți poate face nimica. Dar trebuie să stai tare în lucrarea lui Dumnezeu, iubiților, fiindcă asta e lucrarea mântuitoră care o face, așteaptă de la noi. Faceți lucrul acesta. Trebuie să aveți pace cu toți. Să pun întrebarea, dacă ții pe cineva nu-ți place. Nu știu, dacă nu-ți place, nu-ți place, dar de ce trebuie să-l urăști? Sau trebuie să-l vorbești de rău? Aici este că mulți știi ce cred de la diavolul și dacă îl critici pe cineva, atunci te înălțezi tu. Nimeni nu s-a înălțat pe trupuri, ci l-a înălțat Dumnezeu și l-a coborât tot Dumnezeu. De aceea lasă Dumnezeu să te înălțeze. Nu căuta că pe... Zice, eu îl critic pe cel ca să creadă cineva că dacă sunt mai deștept, găsesc greșeli. Greșeli găsești la oricine. Dar nu uita că dacă ai o casă frumoasă, dată de Dumnezeu, și a intrat o muscă în casă, dă muscă afară și rămâi și locuiești acolo. Nu farma casa pentru o muscă. Dacă ai văzut un cuvânt, nu ți-a plăcut sau ceva, lasă cuvântul deoparte și restul ia ce-i bun ca Maria. Aduna în inimă tot ce era bun. Fii o albină spirituală și strânge tot ce-i bun. Eram în Statele Unite ale Americii și mă gândeam că de acum m-am obișnuit acolo cu toate rânduiele și tot ce era acolo și am zis acum rămân acolo până când Domnul a spune ajunge, vin acasă. Adică sus, casa noastră e sus, jos de noi. Dar într-o seară, în descoperirea lui Dumnezeu, îmi spune bărbatule, du-te în țara din care ai venit. Nu prea am fost de acord, 99 n-am fost de acord, numai 1% eram de acord. Că de multe ori noi creștini știți că când e buzunarul plin și ne merge bine, aleluia, Domnul cu mine. Când e buzunarul gol, Domnul m-a părăsit. Și atunci credința noastră se eclatine, ca și Ioan Botezătorul. Când l-a botezat pe Domnul Iisus și a văzut glasul lui Dumnezeu și l-a auzit, a strigat, ăsta e mielul lui Dumnezeu care ridică păcatul, omenire. Și când a căzut în închisoare, a zis, vedeți, dar poate e altul Hristos, vine, nu e ăsta. Ce înseamnă să te îndoiești la necaz. De ce, iubiți, să nu te îndoi la necaz, că plătești. Ioan a plătit pe urmă. De aceea mă gândeam și eu, să rămân de acum acolo. M-am gândit, m-am rugat și am zis, Doamne, dar ce trebuie să fac eu în țara pe care am plecat? Și ce să mă duc? Și Dumnezeu îmi spune așa, du-te și strânge oameni de la gunoaie ca să împlinească cuvântul meu. Și atunci m-am gândit, cum să împlinească cuvântul Dumnezeu să strâng oameni de la gunoaie? Și în a doilea seară mi-arată Dumnezeu, citește la Isaia 13 cu 14. Fiecare trebuie să facă la țara lui, la poporul său. Asta e rânduiala lui Dumnezeu. Când i-am spus la soție, i-a spus, nu, nici într-un caz nu ne ducem încolo. Eu de acum aici să las copiii toate. Eu zic, Doamne Dumnezeule, păi dacă mă duc singur eu aici, nu e bine potrivit. Că dacă ar fi 20 de ani, te mai gândești la ce te gândești. Dacă mai mult de 20 de ani, nu ai ce gândești, puteți să execuți. Și am zis, Doamne, eu dacă îi spun, el nu mă ascultă. Evreii sunt oameni care îi susțin evrei, că și evrei nu care îi îndoiește ușor. Ei sunt mai încăpățânați, așa mai, mă rog, așa cum sunt evrei, dar slavă Domnului că-s bun, că avem și noi câte unul pe casă. Și atunci am zis, Doamne, spune-i Tu, că Tu dacă îi spui, ea pe tine te ascultă, pe mine nu ascultă să vie. Și știți că
Dumnezeu i-a vorbit. Păi o săptămână și ceva, i-a spus, eu plec tot. Dar de ce? Mi-a zis Domnul că nu șterge numele din cartea vieții pentru neascultare. Cel mai mare păcat e neascultare. Din neascultare din celălalt păcat. Și am venit, unii să mă duc în Rusia, unde sunt, rude nu mai am pe nimeni, soția de și eu din Ucraina, nu mai avem rude, mai sunt acolo evrei, care mai trebuie de lucrat, mai e societatea evreiască, hai să venim acolo. Bine, venim. Și am fost invitat în toate bisericile, în toate națiunile care sunt. Și am zis, Doamne, dar Tu mi-ai spus mie să strâng oameni la gunoaie, dar eu vin aici și văd așa niște oameni îmbrăcați frumoși, că ăștia poți să-i pui regi și împărați miniștri, și nu la gunoaie. Ăștia așteaptă numai scaunul de conduce să dea. Și am ieșit în oraș și văd un om la ladă de gunoi. Și mă duc la el și pun mâna pe dâns, spun, ce faci aici? El a zis, Domnule, nu fac nimica nu fac. Deci sunteți de la primărie? Nu, eu nu de la primărie. Că ei se tem că acum, știi, să nu pună materiale explozibile, tot știi, și se mai controlează. Și am spus, ce cauți tu în lada asta aici? Deci caut. Tu nu ai mâncare? Și nu. Dar ce găsești tu aici? Uite, am găsit o pungă cu pâine. Dar pe pâinea asta e veche de acum. Da, deci o pun și o pun pe plită la fierbinte și o mai prăjesc acolo puțin și e pierd microbi toate și o mănânc și cu asta în 3 zile. Iar în ziua de miercuri. Și am spus, știi ce? Eu îți dau ție pe astăzi bani de pâine și de lapte. Pe miercuri, joi, până seara. Duminică vii pe adresa care să dau eu. Și acolo să dau mâncare caldă. Deci poți să mai iau pe cineva cu mine? Da. Și ne-am dus duminica, soția, am pregătit țara 28 de suflete. Și atât le-am spus, dați-mi voie să spun rugăciunea Tatăl nostru ca să vă hrănesc pe toți. Și unul zice, de numai cât mai repede când e foame. Bine, o spun cu o viteză mare. Nu le-am spus de Dumnezeu, dar nu nimic. Și pe urmă am uitat la ei, din capă, din picioare, acela n-are pantaloni, acela n-are încălțăminte, acela n-are ciorap, picioarele goale, acela n-are un tricou, numai pe jumătate pe dânsul. Și am luat și m-am dus la second hand, cum știți ce înseamnă second hand, sunteți în Anglia. Și am luat 2 genți pline de haine și m-am dus și a doua duminică am îmbrăcat. Și am dat chiar bani de pâine și lapte pe toată săptămâna. Și așa am făcut 3 luni de zile. După 3 luni mai întreabă, pentru ce faceți lucrul ăsta? Cine vă supoartă? Cine-i sponsor? Am zis, tata mi-a zis să fac așa lucrare. Dar tatăl dumneavoastră mai trăiește? Sigur, el niciodată nu moare. Cum îl cheamă? Dumnezeu. Vorbește de Dumnezeu în care nu crede el. Da, eu vreau de cel în care este. Indiferent de credința ta sau nu crezi. Și atunci eu zis, spune ceva despre tatăl dumneavoastră. Le-am spus, dar puțin, că omul nu trebuie să-i dai prea mult prima dată. Că dacă dai prea mult și dă din el, mai mult nu vine. Să se îmbuibate de cunoștință sau de mâncare și așa se întâmplă. Și eu, la următoarele zile, până se spune și am spus, îi spune, dar noi putem să ajungem acolo cândva. Da. Dar ce trebuie să faci? Trebuie să credeți, să vă încredeți și să faci un legământ cu voi. Cu Dumnezeu voi să faci. Zice, hai să mergem la apă, acum facem boteză. Am spus, nu, voi nu sunteți pregătiți. Lăsăm 2 săptămâni să vă pregătiți. Și 2 săptămâni am pregătit la nivelul lor, nu la nivel de oameni de știință. Și au primit ei botezul și i-am adunat și am întâlnit pe un frate care tare vrea să fie șef mare, dar nimeni nu-l băga în seama. Se ducea la baptiști, îi dau o dată 3 luni să vă dea la Pentecostal o dată 6 luni, să vă tare întreba dacă ține să bată, că nu lăsa să vorbească. Și el vede să chinuia sufletul ca și lot, vrea să fie și el în fruntea unui popor, să ducă turbă la Dumnezeu. Gânduri bune, pozitive. Și atunci i-am spus, uite, tu vrei lucrarea aceasta, uite, vină și ei acolo niște voiți care nu așa au venit acum ea și du-le la Dumnezeu și lucrează. Și așa, din 2011 până acum, în Ucraina, numai în Ucraina, am organizat în diferite locuri, orașe și 15 biserici. Am organizat în România, din Săraș, am organizat în Moldova, Basarabia, în Belorusia, în Rusia am organizat. Și așa strâng și adunăm mai departe. Și deși vă spun lucrul ăsta, să vedeți ce mare putere are fapta bună. Să-i spui că Dumnezeu e bogat și are de toate și El stă flămând, nu te crede pe tot nimic în lume. Nu-i spui că Dumnezeu e bogat și bun și are de toate, dă-i ceva ce poți lui și pe urmă să vezi cum va lucra fapta bună. Și atunci să vedeți cum se întăresc cu oamenii și ăștia și cred. Eram în America Latină, într-o țară se numește Nicaragua, și vine un copilaș, mi-a făcut care vreo 10 ani, el avea undeva vreo 12 ani,
și mă întreabă, tu de unde ai venit? Să-i spun că din Rusia, el știe unde e Rusia. Să-i spun din America, nu știe și atâta. La școală nu încă nimic să citească, nu știe, să scrie, nu știe, mai știe să orienteze de hartă. Și am zis, am venit și eu mai departe. Bun. Cine că trebuie să vii la noi? Dumnezeu. Dar unde e Dumnezeu? În cer sus. Și tu îl vezi? Nu-l văd, dar l-aud și vorbesc cu el. Cine ți-a dat ție haina asta? Dumnezeu. Și eu dat drumul jos, tu ai prins-o? Nu. El mă rândesc să muncesc, câștig bani, să-l cumpăr, dar dacă nu, pune pe cineva care e mai bogat ca mine să-mi cumpere haine. Și tu dacă mai ceri o haină, îți vezi? Eu nu știam ce urmărește. Îți spun, da, îmi dă. Atunci dăm haina asta, nici nu cere altă. Acum ce faci cu copilul? Că doar i-ai spus că Dumnezeu dă. Mi-am scos din buzunar pașaportul, biletul, i-am dat când am îmbrăcat o mână și la lui, am doi de potrivări, jos era ca un mâncat până la pământ, micuț, și zicea, nu, eu văd că ești la Dumnezeu, că mai fost unul aici, și am zis să-mi dea 5 bani de lor, așa, Cordova se cheamă, să-mi cumpăreți bomboane, și a zis, du-te puștile de aici, și așa, era de la Dumnezeu. S-au dus prin toate în jurul orașului, ca să orașele și niște căsuți de paie, vai de viața lor, și au adunat oameni și au spus, veniți, mă uit un om de departe aici și vă dă tot ce aveți nevoie. Nu le spun nimic de Dumnezeu. Și oamenii au venit ca puzdere, că acolo zăua 50-60 de grade de căldură, seara 30, la 30 de grade de căldură, nu mai poți să lucrezi cu oamenii. Îi stau sărași în picioare noaptea. Și au venit acolo, să așteptau să le dau de toate. Îi întreb pe unul pe altul, cine vă a dus? Deci un copil a venit cu o haină mare, pe când și-a pus chestia un om care dă de tăți, uite ele acolo și l-au arătat cu deci la dumneata. Și am întrebat, ce vreți voi să vă dau prima dată? Și vrem să ne dai să mănânci și ne săturăm o dată cât vrem noi să mâncăm. Care e mâncarea voastră națională? Deci fasolele și orezul. Și am întrebat la un magazin chinez, acolo unui chinez care vând orez, fasole, și am luat vreo 200 kg de orez, vreo 200 kg de fasole, pui pe tablă de fier, de sub foc și ele se înfierbântă să facă culoare ca chinii, și atunci îți propești cu apă și aia se desfac să faci o masă bună și o lopată le dai în frunze de viță sălbatică, le pui pe un kilogram de ea mănâncă, cât poate și a doua seară vine ea. Și așa i-am hrănit pe dânși o lună și ceva. După timpul ăsta am spus, acum cine vrea să vie la Dumnezeu? Pentru prima dată în viața mea am văzut că s-au pus genunchile. 2860 de oameni. Vă dați seama? Dar dacă nu le dai nimic, nu-l chema la Dumnezeu, că nu vine. Bogatul nu vine când are nevoie. Săracul nu te crede că Dumnezeu poate să-i dea și să ajute. Ajută-l tu și prin tine îl vede pe Dumnezeu. Îl vede pe Hristos, vede drag și bunătate. Dar de ce? Toate le vede prin tine. Că tu ești lumina Lui. Iar pe Dumnezeu nu-l vede, că nici tu nu-l vezi. Dar prin tine îl vede pe Dumnezeu. Când ne-a dus în apa botezul în ocean, vă dați seama, zău afară 60 de grade de căldură. Dacă ai botezat în România, unul intră și altul iese, trebuie să stai vreo 2 săptămâni. Așa de pe masă, ăla să topește căldură. I-a băgat pe toți în apă până aici, numai cap afară, s-au pus o frunte în cele mare, în fel, așa ca, eu știu, ca captalanul, sau cum se numește românește, pe cap să nu-i ardă capul la căldură. Și o întrebare pusă la tot, dacă iubește pe Domnul, pe Dumnezeu, vrea slujească și vine din dragoste la legământul acesta, eu am răspuns cu da și amin, și atunci mâna pe capul lui și în apă, dați drum acolo pe toți. Și atunci mi-am pus eu întrebarea, Doamne Dumnezeule, dar aici s-au pocăit sincer, sau au venit deja cu mâncat și mai așteaptă să mai vină o dată să rămâne din nou. Și în timpul ăsta vine o femeie, o negreasă, că e acolo de culoare neagră, dar nu care îmi pune capul, unii sunt mai capinii, sunt mai alte, și pune mâna pe mine și îmi vorbește în limba rusă și îmi spune lucruri adevărate. Și eu mă întreb, tu vorbești în limba rusă? Și nu, eu ți-am vorbit în limba noastră. Păi cum că tu rusesc? Și nu, eu nu știu, dar eu m-am auzit. Dar ce ai vorbit? Deci uite, nu țin minte ce am vorbit, am vorbit în limba mea. Că Dumnezeu nu vreau să-i dea voie să ții minte și să spui despre mine. Că atunci, știi cum, când știi ceva despre om bun, îți faci părere bună, că știi ceva că a făcut un păcat, îți faci părere rea și, mă rog, așa e viața. Și eu zic, Doamne Dumnezeu, în gândul meu, dacă Tu i-ai dat să vorbească el, pun-mi o dată să vină la mine, să-mi spun o taină ce a făcut eu în viața mea și nu știi nimeni, mai tu și eu. Și ea vine și pune mâna pe mine și zice, bărbatule, să nu te îndoi, căci eu, Domnul, vorbesc prin cine vreau și cui vreau. Mai te poți să te îndoiești în puterea mare lui Dumnezeu. Dar noi alegem, nu te uita la robinetul din care curge apă.
Uite-te la izvor, că robinetul poate să fie de aur, dar apa vine de baltă. Robinetul poate să fie ruginit de lemn, dar vine apă din izvorul lui Dumnezeu. Uite de unde e izvorul. Asta e marea bucurie a lui Dumnezeu, iubiților. Și așa am început să lucrăm cu dânsi. Așa am început să-i aducem la Dumnezeu. Și într-o sală de evangelizare vine jandarmeria cu niște arme mari și întreabă cine a adunat poporul ăsta aici. Eu am zis, eu. Ce faci? Răspunde Dumnezeu. Iată că președintele țării, Balorios, se cheamă, ne-a ordonat să mă ducem la el. M-am dus și am intrat în sala lui, mare o sală cât asta ea, stă pe un tron de aur, măcar țara e săracă, dar împărață au de toate. Și îmi spune mie, ce vrei să faci? Să răscot guvernul meu? Nu. Vrei să fii președinte aici în țară? Nu. De ce adună poporul ăsta noapte? Ce le spui tu lor? De Dumnezeu. Că tu știi că Dumnezeu nu e. Eu sunt deștept, învățat, Dumnezeu nu e. I-am spus, este. Atunci, uite ce, dovedește-mă acum mie în țara asta că este Dumnezeu și atunci tu vei merge în familie acasă. Dacă nu-mi dovedești, poți să dai biletul de plecare înapoi oricui, că înapoi nu pleci. Și am zis în gândul meu, Doamne Dumnezeu, eu nu pot să-i dovedesc că Tu ești. Cu ce să-i dovedesc că Tu ești? Dovedește-i Tu, că Tu ești atotputernic. Și aud o voce. Dar vocea lui Dumnezeu știți că e fine. O auzi aici înăuntru tău. De ce trebuie să ai în curată moale? S-o poți prinde, dacă e vârtoasă, nu prinde. Ca mazăra de părere, nu se lipește. Și aud o voce blândă. Pune mâna dreaptă pe umărul lui și roagă-te în limba rusă să nu știi ce vorbește. I-ai auzit acolo. Și am spus, domnul președinte, mi-a spus Dumnezeu acum ea, să pun mâna dreaptă pe umărul dumitale și să mă rog în limba mea. Ea nu știa care e limba mea. Dacă îmi dați voie. Da, vă dau voie. Când am pus m-am rugat, nu știu dacă am rugat 2 minute, el s-a ridicat de pe tronul acela lui, s-a pus jos și s-a pus să plângă. Când am văzut că plânge, eu l-am luat mâna, am lăsat că a știut că el e cercetat de Duhul lui Dumnezeu. Și la urmă, dacă te plângi, să spune, îmi pare rău că m-am făcut de râs și te-am chemat aici, că o trebuie să plâng la picioarele dumitale. Nu. Tu ai plâns la picioarele Domnului Iisus. Hai să mă duc și eu cu tine să văd ce vorbești acolo. Vine și el acolo, șede și îi spun, domnul președinte, spune măcar 2 cuvinte. Nu, eu nu mă bag în religie. Dar asta nu e religie, mai credință. Spune că crezi în Dumnezeu, că acum mie mi-a spus că crezi, dar că ai văzut puterea așa, că te-o zdrobit. S-a ridicat președinte și a spus numai câteva cuvinte. Dragi cetățeni ai țării, eu ca președinte vă declar că este Dumnezeu. Să vorbească mai departe rusul ăsta. S-a așezat. Pentru mine a fost de jos. Mi-a deschis Dumnezeu toate ușele în țara aceea. S-au format biserici. El a hotărât din fondul lui să facă o ospătărie mare pentru câteva mii de oameni care s-au predat în Dumnezeu să meargă o dată pe zi să ia o mâncare. Poartă Dumnezeu de grijă. S-a mai gândit cineva că împăratul țării, care a spus că El nu-i Dumnezeu și astăzi se spune că este să facă să dea de mâncare de El la cei săraci. Ăsta este Dumnezeu nostru. Cum să nu te încrezi în El, iubiților? E o mare minune, mare putere a Dumnezeu, scumpii mei. Poporul ăsta, voi care sunteți aici, voi știți că sunteți un alt popor. Voi nu semănați cu lumea de afară. Fața voastră strălucește, inima voastră e moale, vorbirea voastră e dulce, blândă. Voi când vorbiți, poate cântați, că și ele Duhul sunt lângă voi. Voi puteți să dați aceia ce nu pot da milionare. Săracul, omul lui Dumnezeu sărac dă mai mult decât pe cel bogat. El, dacă nu are unde să te culci, să-ți dă pierna lui și el stă pe scaunul în bucătărie până dimineață și tu dormi. Dacă nu are cu ce te hrăniți, dă bucățica lui de pâine și îl hostește. Mai găsiți așa oameni la Dumnezeu care poate să facă așa ceva. Acesta e poporul lui Dumnezeu. El uită de el și aduce aminte de aproapele lui că știe că este un Dumnezeu. Aceste minuni le pot face poporul lui Dumnezeu. Pe dânsul nu-l deranjează nici critică, nu-l încălzește nici laudă, nu-i de nimic că îl încălzește cuvântul lui Dumnezeu. Asta e mare bucurie, iubiți-o, că îl ai pe Dumnezeu în inima ta. Acesta Dumnezeu lucrează. Și încă mă mai spun un exemplu, să vedeți cât e de mare Dumnezeu. Ajungem noi în alte țări și facem mâncare la ultima zi, să pocăi 300 de oameni primind botezul și am zis, iată că trebuie să-i hrănim pe ăștia oameni, că avem așa obicei, că în ziua botezului le dădeam mâncare să mănânce cât vreau ei mâncare și a lor. Și au venit de ăștia care n-au primit legământul pe malul oceanului să vadă ce ritual facem noi. Unii spunea că îi necăm, alții spunea că băgăm 100, scotem numai 50. Ei, lumea vorbea din toate.
Dar când am venit acolo să vadă că noi așa și la urmă am spus, dar pe noi nu vreți să ne hrăniți? Dumnezeu vostru așa de rău, că la unii dăm mâncare la năuți, că aici ce-a făcut legământ pentru ei, nu avem ce vă da nimic. Nu avem la noi mai mult nici bani, că a fost terminat, am numai pașaportul, biletul, le-am dat și încălțămintea și tot și valizilor au rămas cu ciorap, pantaloni și un tricou. Și cureau la pantaloni. Totul, da. Ei se bucurau de o cutie de chibrit, o oasă, să le dai, se bucurau că nu au nimic. Dar v-a spus că, și v-am ascultat când vorbesc că Dumnezeu face semne și minuni. Dacă să facă o minune, am pentru noi. Și mai eram cu un frate, unul, Pavel, și ne-am dus și ne-am rugat la Dumnezeu, Doamne Dumnezeule, fă-te o minune. Că poporul ăsta vrea un semn așa ca și în vechime. Cere la Iisus să facă un semn de la El. Dar tu poți să faci toate lucrurile acestea. Și ce crezi? Laud o voce și eu și fratele îți ruga acolo mai în voce. Hrăniți-i pe toți, că și eu, Domnul, binecuvântați. Atât. Și am spus, puneți-vă în rând toți. Am hrănit din oala aceea 300, încă 500, că surorile au numărat, au mâncat. Până la mijlocul oalei, noi cu lopată, să facem așa o adâncitură. Și cum ridicai lopațica și în sus de lemn, adâncitura se nivela. Am hrănit 300 botezați, 500 nebotezați, au rămas jumătate de oală. Și le-am dat acasă la bolnav. Și-o vine și credincioși, și-o dați de oala asta, că nu o să fie foame niciodată. Eu zic cu oala vă dau, dar fără Dumnezeu dar mers mai cu oala. Și-au luat aici bucuroși și la 2 ani când m-a dus, au dus înapoi, că sunt nimic, că nu s-au făcut. Păi cum să se întâmple fără Dumnezeu? Face Dumnezeu minuni mai multe acum decât în viacul întâi. Că avem mai mulți creștini, avem mai mulți oameni care stau în rugăciune și stau în spărtură. E mare puterea lui Dumnezeu, iubiți-vă. Nu vă zgârciți la fapte bune, nu vă zgârciți la dănicie, nu vă zgârciți la iertare, nu vă zgârciți la dragoste, nu vă zgârciți să dați sfatul, să răniți pe cel căzut, să-l vizitezi pe cel bolnav. Nu vă zgârciți la lucrurile acestea, că mare va fi răsplata voastră. Nu vă dați seama că o să vorbesc în serile următoare, să vedeți cât de puțină vreme avem noi și trebuie să plecăm să lăsăm planeta asta. Și știți ce? Cel creștin ce-o strâns mult, va lăsa mult la Anticrist. Cel ce-o strâns puțin aici și-o strâns mult acolo, va avea mult de cules când avea Jesus. Pe pământ sunt mii de bănci, dar Dumnezeu a făcut numai câteva bănci. Banca săracului, una, a văduvei a doua, a orfanului a treia, a Sfinților nevoie a patra și la vestirea Evangheliei a cincea. Dumnezeu are 5 bănci. Acum, mergând acasă, fă o revizie. Uite în documentele tale, în actele tale, cât ai depozitat în fiecare bancă. Ai un cont deschis, sau poate ai bănci care nu ai deschis contul. Deschideți de urgență contul. Să ai ceva în aceste 5 bănci. Ca să ai pretenții să-ți dea Dumnezeu însutit, în mii, în zecit îți dă. Nu-ți dă 2, 3, 5%, dar îți dă mii de procente. Îți dă, pui un bănuț și îți dă 1000. Aceasta e marea putere a Dumnezeu. Dar dacă n-ai deschis în bănci astea nimica, cum să mergi și cer la Dumnezeu să ai pretenții, iubiți-vă? Că aici e păcat să lăsăm prea mult. Că știți că la noi în Rusia sunt tare mulți martori lui Jehova și egobiști sunt și sunt mai mulți, au împărțit în multe părți. Și ei zic că ei vor moșteni pământul și eu am spus, eu nu se potrivă să-l moșteniți. Că pământul e la Dumnezeu, dacă vă dă vouă, slăvit să fie Dumnezeu. Și da, dar noi trebuie să vedem casele care îți bune, să le scriem nouă, că Dumnezeu pe voi va topește și noi le luăm, că noi trăim viește ca este. Și uite, unde este casă frumoasă, ei de acum scriu adresa și scriu că asta e celuia și fac aceste lucruri ei. Și că s-a început 2 ani de zile merge războiul în Ucraina, că în jumătate de Ucraina e dărâmată complet, clădiri cu 9 etaje de dărâmături, castele și-au avut case individuale dărâmate toate, ei au început de mult 2 de atunci să cate alte case. Dar noi nu mai căutăm casa, noi le căutăm sus, că acolo o să avem aia să... Dar trebuie să stăm în lucrarea aceasta sfântă lui Dumnezeu. Și vreau în seara aceasta să vă mulțumesc, iubiților, pentru dragostea și bunătatea voastră. Și ați vrea să ne ridicăm în picioare și să vă spun să facem o rugăciune, că știți ce spune în Biblie? Mare putere are rugăciunea prin înțelegere. Vă dați seama, dacă 2 sau 3 se înțeleg, să unesc, să ceară, lucrurile va fi dat. Dacă noi dacă suntem sinceri, toți care suntem aici, suntem sinceri, că noi de când am făcut legământ, am greșit. E adevărat? Am spus la botez una, ca și Iacob la Betel, dar până azi s-a mai întâmplat că mai făcut 7. Și hai să rugăm pe Dumnezeu, să ne ierte tot trecutul, păcate și bărbelezile, să ne dea în marea uitării, să ne dea în țara aceasta un nou început, să mergem pe urmele lui Iisus, care a rămas vreme puține. Și să avem un nou început cu Dumnezeu, să poată să cerem asta. Sunteți de acord?
Dacă sunteți de acord, vestit este dată, slăvit să fie că mă dă. Întreb în rugăciunea sfântă